Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am regăsit la World of Warships. Uitați-vă la dragonul acesta din fundal, cât de frumos este și fundalul în sine, cât de bine arată, plus norii aceea. Și dacă dispare și facecam-ul meu, scrie acolo World of Warships, foarte frumos, arată extraordinar de bine acest fundal, îmi place foarte, foarte tare și nu ne-am mai jucat de foarte mult timp World of Warships. Dacă nu știți ce este jocul acesta și nu ați auzit niciodată de el, este un joculeț complet gratuit, fie că îl downloadați separat, fie că îl downloadați direct de pe Steam și este destul de popular, adică dacă ne uităm noi aici sunt 23.000 de jucători, însă mulți jucători nu se joacă de pe Steam, se joacă de pe jocul separat, pentru că pe Steam jocul arată că are doar 2.000 de jucători, jocul având un launcher diferit de pe care poți să joci, deci jocul nu e numai pe Steam, asta încerc să vă spun, și este un joc destul de distractiv. Acum, videoclipul acesta este sponsorizat, m-au contactat developerii, sau direct developerii acestui joc și au zis să facem împreună un episod destul de interesant, așa că mi-au oferit un cont ce conține foarte multe bărci, pentru că dacă aș fi făcut eu un videoclip pe cont propriu, nu aș fi avut atât de multe chestii cu care să mă joc în episod. Însă nu mi-au oferit numai mie ceva, v-au oferit și vouă, strict persoanelor care nu s-au jucat niciodată joculețul acesta sau care nu și-au creat niciodată un cont. Dacă vă duceți pe linkul din descriere, o să vi se adauge automat un cod I Love Warships sau dacă nu, îl las tot așa în descriere ca să îl copieți și acest cod vă oferă o barcă destul de interesantă premium, o barcă britanică de Tier 2 numită Diana, vă oferă 7 zile premium pe cont și 500 de dubloni sau cum se numește, vedeți fix chestia asta, habar n-am cum se pronunță, dar vă oferă 500 de bănuți, banii jocului și e destul de interesant pentru că începeți un cont de la zero și primiți automat toate chestiile acestea. Iar acum, haideți să începem și noi, ne-am ales aici o barcă, de fapt mă uitam eu la ce fel de bărci, am jucat câteva meciuri adineauri ca să mă familiarizez puțin cu jocul, pentru că am uitat cam care e faza cu joculețul acesta, nu am mai jucat de foarte mult timp, dar sunt însă uimit de faptul că se joacă atât de mulți jucători, 20.000 de jucători? E un număr destul de mare. Avem în dreapta sus steagul Franței și ne spune că este o barcă de tier 10 cruiser, însă mă uitam că sunt diferite bărci de diferite tier-uri, toate astea sunt cruiser, văd, și aș vrea ceva battleship. Oare battleship? Deci asta e interesant. Fix ce îmi place mie, battleship are artileria foarte puternică, cred eu că dă foarte mult damage, dar aș vrea să văd dacă am vreuna valabilă de tier 10 care să fie artilerie. Deci hai să mergem la britanici ăștia, aici să vedem la tier 10 ce. Este battleship? Oh, e perfect! Înseamnă că dă mult damage și e și de tier mare. Oh, 94 și survivability, 100? Trebuie să rupă barca asta. Ok, haideți să facem altceva. Vreau să dau click aici și vreau să mă duc la modules, unde modifici tu arme și alte chestii. Upgrade-uri nu ne interesează, nu, la exterior voiam să mă duc, pardon, și să vedem ce putem să-i dăm. Auto, resupply, disable, combat, camuflaj, cum putem să ne camuflăm, ia să vedem. Ne arată rău, ce e barca asta, zebră, îmi place asta, hai să o cumpărăm, yes, cumpără, deci nu poți să o faci altă culoare, corect, rămâne doar așa un gri, nu arată rău, semnale, steag, steagul mi se pare că ți-l pune automat al României. La combat lăsăm așa, am puțin lag aici, văd, dar când începe jocul se mișcă perfect. De asemenea, ce trebuie să verificăm noi ca să fim siguri că înțelegem cum funcționează arma aceasta și începe toată distracția noastră. Uitați-vă la bărcuța noastră minunată! Și dacă apăsăm M putem să vedem toată harta și ce trebuie să facem joculețul acesta. În caz că nu știți sau nu ați auzit niciodată de el, trebuie să capturezi punctul. Da, deci sunt aici mulți inamici, aici este echipa noastră, iar noi trebuie să ținem de punct să îl capturăm sau să omorâm toată echipa. Sau mi se pare că trebuie să omori și toată echipa, nu sunt foarte sigur, dar știu că trebuie să capturezi punctele, dar în general e mai greu cu capturatul punctelor, deci ești mai rapid să omori toți inamicii. Acum, ca să vă familiarizez puțin cu mecanicile jocului, cum te miști cu barca și așa mai departe, sau să zic așa o navă, pentru că nu e neapărat o barcă, haideți să accelerăm și noi puțin. Dacă vă uitați în stânga jos acolo, apare acolo 9.0, 10, da, adică începem să ne mișcăm. Eu pe W și S, practic în jocul acesta nu ții o tastă apăsată ca să mergi înainte. Pentru că sunt prea multe lucruri de făcut, tu o să trebuiască să te concentrezi ca să tragi în alte bărci. Așa că tu îi spui, vreau să rămână viteza aici. Vedeți că săgeata se oprește în chenarul pe care l-am ales eu. Dacă vreau mai tare, apăs W sau chiar full și va merge non-stop la viteză maximă fără să țin apăsat. Bun, ce mă interesează acum e să vedem puțin. Deci eu sunt aici, ăștia mei se duc așa. Aș vrea să mă duc oarecum pe aici să încep să trag. Deci o să cotim. De asemenea,
La fel cum funcționează accelerația și se oprește, funcționează și când te dai în stânga sau în dreapta. Numai că aici trebuie să ții apăsat. Dar mi se pare, da, cred că într-adevăr trebuie să ții apăsat. Și avem max, adică mă duc la maxim spre stânga. Dacă vreau să încetez, pac, mă duc la jumătate spre stânga și tot așa mai departe. Haideți să prindem puțină viteză, vreau să mă dau puțin mai la dreapta, poate să intru prin gaura aia și să începem să ne uităm la inamici. Dacă dau eu zoom, pot să-l nimeresc pe tipul acesta, însă trebuie să aștept ca punctulețul la galben sau cercul la galben să vină spre mijloc, pentru că alea sunt tunurile mele și dacă eu dau acum, tunurile nu sunt unde am eu ținta 0. Haideți să tragem în tipul acesta și ce e mișto e dacă ți-a apăsat Z, vezi efectiv gloanțele cum se duc. Hai să vedem dacă îl nimerim. Nu, cred că îl nimerim cu ăsta cu care ne uităm. Oh my god, l-am ratat. Ok, mai încercăm o dată, dau zoom foarte tare. Și trag în genul ăsta. E complicat să-l nimerești de la o distanță mare, automat, corect? E ca și cu tankurile. 6 km, 5 km, 3 km, BOOM! L-am lovit! Nu i-am dat extrem de mult damage pentru că l-am lovit doar cu o bucată din, din artileria mea, însă cu cât e mai aproape și îl nimeresc toate gloanțele, cu atât dă mai mult damage. De asemenea, deasupra hărții putem să vedem și viața bărcii noastre, însă cred că ăștia se bat pe punct. Acum eu nu mă pricep atât de bine la joculețul acesta și automat că nu știu care sunt cele mai bune bărci ca să captureze un punct, de exemplu. Deci eu o să stau de la distanță pentru că sunt mai începător, dar lovim pe ăsta. Perfect! Nu e rău deloc. Îi dăm într-adevăr extrem de puțin damage, dar acum ce vrei de la mine? Contează că îi dăm damage. Viața mi se pare că nu se reface. Știu că poți să-ți repari barca, nu știu dacă o poți repara de tot. L-avem pe tipul acesta în față. Eu la foc barca deja? Hai să dăm pe T și hai să ne reparăm. Cred că trebuia să mă duc înapoi, dar acum pur și simplu m-am comis aici. Avem 3 bărci care trag în mine. Cred că o barcă trage de după munte. Dar uitați-vă cât de încet îmi scade viața. Deci barca asta e nebună. Cred că mă lovesc de ceva. Nici măcar nu știu pe unde sunt. Serios? Dacă intru în el, oare ce se întâmplă? Wow, cât de multă viață mi-a... Dar cred că a murit. Tipul a intrat în mine și a murit cumva? M-a exterminat. Wow, ok. Asta e prima dată când intră cineva în mine. Deci a intrat în mine, boom, m-a exterminat. Ceea ce tare, nu cred că eu l-am omorât pe el. O să ne îndreptăm totuși spre port pentru că s-a terminat meciul. Am murit, nu mai stau să spectatez, mai ales că filmez și ar fi foarte plictisitor fie pentru mine, fie pentru voi. Așa că o să încerc o barcă diferită, să vedem dacă avem mai mult noroc. Acolo pur și simplu a fost ghinion pentru că trăgeau aia din ambele părți în mine și nu cred că aș fi murit, dar a intrat tipul la mine, a dus-o din euri. Perfect, nu e nicio problemă, o să ne schimbăm bărcuța, deci a rămas cu britanicii, nu ne-am descurcat foarte bine, e ok. Vreau să joc numai cu bărci de tier 10, totuși. Hai să ne ducem aici și să vedem. Tipul ăsta e un battleship? E asemănător cu ce am folosit. Nu e tot battleship, corect. Hai să-l luăm pe ăsta, nu mai camuflez, nu mai fac nimic, pur și simplu începem. Voiam să vă arăt ceva interesant, acum că am intrat într-un alt match, cu o altă barcă, nu am mai selectat acel battleship, suntem într-un cruiser, care nu mai are atât de mult damage, dar este puțin mai balansat. Voiam să vă arăt pilotul automat, pentru că cu acest pilot automat îi dau să se ducă unde vrea și dacă, de exemplu, nu vreau să se ducă în direcție dreaptă, pot să îi dau gen să țin shift apăsat și să-i dau să se ducă prin mai multe puncte sau pot să-i dau ceva în genul acesta, înțelegeți? Și e mult mai interesant cu pilotul automat. Acum vreau să văd unde se duc toți cu echipierii mei. Cam asta m-ar interesa, îl scoatem de tot și hai să ne uităm. Ce zice asta? Am fost detectat cumva? Nu cred, pentru că nici nu m-am mișcat. Și inamicii vin tot din direcția aia. Aș vrea să mă ascund oarecum după piatra asta, dar nu știu sigur. Văd că ăsta se duce într-o altă direcție. 3 se duc drept în față și acum am învățat că iconița pe care o au pe hartă reprezintă tipul de navă, numai că eu nu le știu pe de rost. Oricum, nici nu știu, să mă duc așa? O să ne mai uităm o dată la el, o să-l lovesc din plin. Și o să-i dau damage destul de mult. Tipul ăsta e mort. Yes! Enemy warship destroyed! Dar nici eu nu mai am multă viață, sunt rip! Oh, nu! Am dat unul pentru unul! Am murit eu și... Oh my god, în față e un inamic. Măcar să-l atac. Mai am 300 viață.
Dacă mă vine cineva și împinge cu mâna barca, am murit. Hai măcar să-i dăm damage tipului. God damn it, am reușit să omorâm pe cineva, dar ne-am dus. Ne-am dus de tot. Mă ftică de tare pentru că de fie... Bine, vează. Când joc off camera, normal că eu câștig meciul și mă distrez. Când filmez, pierd. Hai să încercăm o strategie diferită, vom alege Destroyer-ul. Habar n-am la ce se pricepe Destroyer-ul, dar văd că nu are multă viață, nu are mult damage, are ceva defense, însă se mișcă foarte mult. Nu știu ce înseamnă concealment. Eram curios să văd cu ce joacă ăștia și văd că mulți joacă cu Battleship. Battleship, iar Battleship. Deci numai Battleship și... Avem un cruiser, destroyer și restul battleship, în afară de tipul ăsta care e cu aircraft carrier. Sunt tare curios care e faza cu barca asta, am văzut că are foarte multe avioane pe ea. O să o încercăm în meciul viitor cu siguranță. Este un joc într-adevăr destul de distractiv. Ce vedeți voi la momentul de față, din cauza faptului că eu am un cont de level foarte mare, eu mă bat cu jucători de level foarte mare, de-aia în tot iau bătaie. Adică nu mă bat cu un începător de nivelul meu. Corect? E ca și cum te-ai juca Counter-Strike. Și ești începător și te bagă direct la Global Elite sau puțin mai jos, ceva de genul. Cu jucători care au habar ce naiba se întâmplă. Acum, nu e imposibil, am câștigat meciul off camera înainte să încep să filmez, deci vă garantez că nu e imposibil. Asta cred că e ținta mea sau ce se întâmplă? Vedem că e cu totul o altă hartă, până acum veneam din direcțiile astea și punctele erau așa. Acum sunt mai răspândite. Aul, noi ar trebui să ne mișcăm foarte repede, ia să vedem. Holy, nu știu ce înseamnă KTS. Ceva pe secundă, probabil, nu sunt sigur. Dar nu contează. Deci, barca noastră e mai mult ca să cucerim puncte. Să ne actăm. Stai, ce, ăsta e un punct? A, l-avem deja. A, da, era cu roșu, ok. Hai să ne ducem la B, să vedem care e faza. Dar am doar 20.000 viață. Aia e partea proastă. Și nici nu dăm atât de mult damage. Când am apăsat de două ori pe 2, ni se schimbă muniția. Cam asta se întâmplă dacă apăs... Hai să schimbăm pe muniția pe prima. Pentru că... Aș vrea să pun un fel de smoke screen. Oh! Și lasă în cercul la fum. Ok. Ăsta o să le fie puțin complicat să mă nimerească pentru că sunt prea rapid. Ia să vedem, îl nimerim. Nu mai urmărim artileria. Nici pe departe. Ne ascundem puțin după munte. Am oprit bărcuța. Și îl văd pe tipul ăsta că e în față. O să tragem în el. Și tragem în față. Habar n-am cum se folosesc chestiile astea. Wow! L-a făcut praf! Wow! Dar avem pe tipul acesta care vine... Ia, hai să schimbăm. Mamă, ce repede se mișcă tunurile. Și o să-i tragem... O să-i dăm un mic predict în față. The enemy team has captured point B. Sau area B. L-am lovit cu ambele. Nu vreau să văd unde se duce racheta totuși. O să intru în tipul ăsta din față. Fac dreapta. O să-l lovim. Și... Intrăm în el! Eee! Am murit și eu! Nu! De unde să știu că moare barca? Ok, deci barca asta nu... cu barca asta nu intri din amici. Și câștigam. Eram mai mulți decât ei. Eram și eu aici, muriți de doar noi și patru de la ei. Sau trei. Cred că era un meci bun. Cred că îl câștigam. Ok. Modul spectator. Ia să vedem ce fac ăștia. Cum joacă aici băieții. Se plimbă. Trag, chestia asta nu face nimic. Ăla nu știu ce naiba face aici, pentru că sunt trei nave. Habar n-am cum se cum funcționează jocul ăsta ca să intri în alții în amici. Îți ia și ție viață de fiecare dată, sau? Habar n-am. Ok, astea sunt bărcile noastre, defeat, defeat, ok. Aș vrea să încerc barca aia care are avioane pe ea. Wow, uitați-vă aici! Artileria lui Irafael. Oh, nu-mi zic că controlez avioanele de deasupra. Am înțeles. Deci văd de deasupra. Presupun că barca mea stă la depărtare pentru că nu atac eu. Adică barca atac doar cu avioanele. Hai să apăsăm
O lăsăm așa și o să dăm stop. Aici sunt toți. O să trimitem doar 3 la momentul de față. Au, și așa îi controlez. Asta e genial. E timpul să atacăm. Îl luăm pe tipul acesta. Probabil ar trebui să atacăm un set de bărci. Gen care au mai puțină viață, dar noi ducem YOLO, adică atac tot ce se poate. Atacați! Au, credeam că atac cu avioanele. Abar n-am ce se întâmplă, băieți, dacă mă întrebați pe mine. Nici nu știu cum atac. Dar tragem după ăsta. Presupun că trag avioanele noastre, corect? Da, trag, ne-au distrus câteva, dar putem să spawnăm altele la loc. Dați damage, dați damage! Abar dacă dau eu sau dacă dau cu echipierii mei. Ok, ok, dăm și noi. Știu că veneau niște avioane enervante și trăgeau în mine. Știu sigur asta. Și cred că au și ei ceva avioane. Oh, hai să-l atacăm pe ăsta atunci. Acum am înțeles oarecum cum se joacă. Avem 6 și 7 pe care atacăm și lăsăm bombe. Nu știu exact cum lași bomba, dar va urma să aflăm. Adică hai să ne ajutăm cu echipierul aici. Ăsta e mort. Ah, a murit. Cred că câștigăm meciul. Oh, ba nu, mai sunt doar eu cu cineva. Sunt atacat. Suntem 3 versus 2 din păcate și știu că ia foc imaginea, dar trebuie să așteptăm să ni se descarce cooldown-ul acela la R, pentru că cu el ne apărăm. Dacă mor, mor, mai controlez avioanele și după aia se încheie, dar vreau să atac pe cineva. Tovarășul ăsta al nostru e mort, s-a terminat cu el. Trage în avioanele noastre, ce n-ai va face? E rip! Rip, rip, rip! Am murit de tot. N-am mai avut nicio șansă, eu am murit ultimul, însă nu prea ne-am descurcat. Am avut oarecum o mică șansă de câștig, dar din păcate s-a sfărâmat pentru că am rămas ultimul și m-am ascuns. Am crezut că reușesc să dau mai mult damage cu avioanele acestea, dar n-am reușit să fac mare chestie, sincer să fiu cu voi. Văd că plouă aici, e urâtă vremea în ultimul nostru match. Meciul decisiv, băieți, cam asta e faza. Ne jucăm cu o navetă, v-am spus. Balansată oarecum, are și puțin damage, se mișcă și puțin rapid, nu e nimic pe minus, dar nu știu cum să abordez meciurile, asta e problema mea, nu știu cum să încep, ce să fac, să stau la depărtare, să rămân printre ultimii, asta e singura chestie. Dacă mă uit la echipa mea, văd că avem câțiva pe aici, ăsta cred că e un aircraft, habar nu am, cred că l-am depistat pe tipul ăla de acolo. Nu duce tunul nostru destul de mult, din păcate. Așa că o să încerc în ultimul meci să stau alături de coechipieri. Stau pe lângă ăsta, dacă moare el, mor și eu. Și tot așa, dacă moare el, mă duc la altcineva. Ia să vedem. Hai că e în vizor tipul. Pentru că e foarte, la o distanță foarte mare, o să trag ceva în genul acela. Și cred că trebuie să trag și mai în față. Cu siguranță. Nu o să-l nimerească. Nu ne-a nimerit, dar noi pe el... Wow, i-a trecut la limită. Ba da, ne-a nimerit fraierul. Cât damage. Cred și eu că te întorci acum după ce ți-ai luat atâta bătaie. Wow. Văd că s-a mișcat destul de repede, așa că o să-i punem ținta în față. Ce zici de asta, tovarășe? Boom! Prima noastră, primul nostru kill curat. Frumos. Tras cu toate tunurile, s-a terminat cu el. Mă ascund după piatra asta. Totuși văd pe cineva în față aici. O să tragem ceva în genul ăla și sunt sigur că îl nimeresc, e imposibil. Am tras aici, hai să fim serioși. Și... Huhu, cât damage! God damn, abia am descoperit să joc. Wow, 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 altceva nu pot să zic. Însă am doi inamici în dreapta mea și cred că sunt rip. Cred că sunt rip. El nu mă poate lovi pentru că e piatra și nici o pe el. Dar pot să-l lovesc pe tipul acesta? Nu pot că e piatra. Ceva în genul ăla. Și cred că l-am nimerit. O să vedem damage-ul. Huhu, nu e rău, nu e rău, nu e rău. Aș vrea să mă opresc totuși și să fac dreapta. Se pare că am fost detectat pentru că am ieșit după piatră, dar o să-l ucid pe tipul acesta. Îl fac praf. În secunda în care ies după perete, s-a zis cu tine, amice. Și l-am pleznit.
Pentru că e timpul să-mi ajut și cu echipierii. Adică prea fragmenta pe... Oh, care trage în mine? Ești sigur că vrei să faci asta? Ia la aici, amice. Nu știu care trage. Ori sunt avioanele? Ia uite ce frumos l-am luat. Hai să încetinim puțin. Da, hai să vedem cum se duc toate în el. God damn, l-am nimerit. Poate e o navă de aia care are foarte multă viață. Da, oficial am capturat și punctul C și ne îndreptăm spre punctul A. Cu viteză destul de mare. Ah, cred că ăsta ultimul este un... Nu pot să-i văd nava? Nu merge. Da, uite, e ca al nostru. E unde la cu avioane? Unde o fi localizat, e întrebarea. Hai să prindem ceva viteză și ne ducem spre el. Dar nu... Mă încerc să mă uit pe minimapă, dar nu-mi dau seama. Îl avem în vizor. Am tras. Și ne și îndreptăm spre el. Cred că îl nimerez la limită. La 5 km. Nu? Cum l-am ratat? Avem ținta perfect pe el. Uite-te la lovitura asta doar. E fix pe el. Du-te. Asta o să fie... Ok, vreau să mă apropii puțin mai mult ca să pot să trag cu doiul, care de mult mai mult damage. Simplu farmăm lovituri. Adică trag în direcția lui non-stop. Și ne și apropiem, nu mai are nicio scăpare. Trag cât de mult pot în el, dar s-ar putea să mă omoare, pentru că avioanele lui înlovesc barca? Nu știam că poate să dea cu atât de mult damage. Presupun că are torpila aia, din când în când, cu care trage în mine. Aș putea pur și simplu să intru în el. Oh, a explodat! Habar, nici nu mă uitam la viața lui, mai avea, da, mai avea totuși peste un sfert. Victorie, ultimul meci, am încheiat episodul și cu o victorie, băieți, ca să nu ziceți că pierd non-stop, se poate să și câștigi atât timp cât joci, cât știi să joci și de asemenea nu trăgeam cu toate tunurile, asta am realizat. Dar în jocul ăsta trebuie să știi cum să te ascunzi și să tragi pe la spate, ambiu, știi cum se zice, chestii, trestii, dar e destul de distractiv, presupun, mai ales dacă începi de la zero și înveți cum să joci ca lumea. Dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să lăsați butonașul de like și aveți un link în descriere în caz că vreți să vă jucați și voi World of Warships. Vă mulțumesc pentru atenția acordată și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!